Salutare! Dacă tot e primăvară, perioada dragostei, iubirii, îndrăgostirilor, astăzi am hotărât să vorbesc despre diabet și relațiile dintre un băiat și o fată. Eu consider că într-o relație este primordial să fim sinceri cu persoana parteneră a noastră. Adică, din start, noi ar trebui să recunoaștem că suntem deosebiți, că suntem diabetici. Fiindcă apar situații în care de atașament și dacă din start nu o să-i spui diagnoza, o să recunoști apoi, oricum va afla în timp și s-ar putea să nu te accepte, ceea ce va fi foarte dureros, atât pentru tine, dar și pentru el. Și din start ar fi bine să cunoști și reacția familiei, părinților, rudelor lui. Fiindcă dacă părinții nu te acceptă, s-ar putea să fie, ea s-ar putea să fie între două focuri. Și desigur, nici tu nu o să te simți bine, nu o să-l poți spune să aleagă. Și va fi o situație foarte neplăcută. Eu mereu am recunoscut din start, deși nu am avut atât de multe relații, din start am recunoscut despre diagnoza mea. Au fost persoane care au acceptat, care posibil familie nu au acceptat. M-am întâlnit odată cu un băiat la cafea și el din start mi-a recunoscut că nu este gata să stea cu o persoană deosebită. Cu soțul meu ne-am cunoscut pe rețele de socializare. I-am recunoscut încă din mesaje, cu el s-a primit că din start, i-am zis încă de când am început a discuta prin mesaje. El nu a spus nimic, a spus că nu vede nimic straniu, diferit în asta. Apoi ne-am întâlnit, l-am văzut din start că este un om bun, pozitiv, vesel și așa a început relația noastră, care a decurs foarte repede. După o lună, cred că, de întâlniri, mi-a propus să ne logodim, ne-am logodit după 2 luni, chiar, lună, 2. Da. Apoi, nunta a urmat peste un an. Așa că aveți grijă de voi, iubiți-vă, apreciați-vă, dar când sunteți la început de relație, permanent recunoașteți. Nu vă fie rușine, cine o să trebuiască, o să vă accepte așa cum sunteți. Salutare!